putea să marcheze începutul unei primăveri mai bogate din punct de vedere cultural și spiritual. Am onoarea și bucuria să vi prezint pe domnul Traiana Petre, directorul Teatrului Mihai Eminescu din Botoșani. Mulțumesc. Domnul Călin Ciobătaru, redactor șef al revistei Dacia Literară. Băiat de Iași, bine crescut. Totul sub privirea atentă a domnului consul Călin Bichiș. Scuzați-mă, Bichis. Care... Bineînțeles, ne va spune ceva înaintea tuturor. Noi, muritorii de rând, mai după aceea. Excelență. Ne bucurăm că a ales să fie împreună. Mulțumesc din cazul de... Mă cunosc cu majoritatea celor de aici. Vreau să le urez celor doi distinși oaspeți bun venit. Și foarte mult. Au o contribuție importantă la menținerea identității culturale a noastră, a românilor. Și mă bucur că văd și un prighindăr, un copilaș. Ce pot să vă spun este un singur... Crește român. Un singur lucru, tot insistăm. Vorbiți cu copiii acasă român. Și transmite și la ceilalți. Când vedem la consulat, le-am spus și lor, este înfiorător să vezi toate familiile vorbind copiii numai în italiană. Deci copiii nu sunt învățați. Deci păstrarea apartenenței la un popor începe de acolo. Deci cu vorbitul în casă la român. S-a mai dezvoltat și rom-italiană. Da. Mă rog, acolo e de înțeles, dar partea asta chiar se vorbește în italiană. E mia, da. Un cuvânt românește, două în italiană și... Le urez mult succes distinșilor oaspeți și mulțumiri asociației care face eforturi, ca de obicei, să întrețină focul românismului. Mulțumesc. Acum ar trebui să vorbească și Alex, să ne spună, nu? Alex sau află mâine. Dar îl felicităm, nu? Rânduială și vine, hai vină la microfon. Îl felicităm la sfârșit. Dacă e să bine, îl felicităm. Dacă nu, îl fluierăm. Domnul Pietri. Două. Înainte de toate, vă mulțumesc că ați răspuns invitației. Orice eveniment pentru mine are o componentă de bucurie. Îmi place foarte mult să organizez, să mă dărui. Și imediat după aceea a venit disperarea. Că așa dimineață, că lumea nu participă, nu reacționează. Stau și mă întreb ce trebuia să mai facem și n-am făcut. Și din păcate, starea asta de lucruri ne confirmă că suntem pe strada cea bună. Că sunt foarte multe de făcut, ceva în comunitate i-a morțit, i-a dormit, care nu mai răspund, ceva din comunitatea românească nu mai răspunde la toate chemările astea. Și cred că trebuie să facem mai mult. Pe lângă mulți dintre noi, pe lângă dificultățile de acomodare, am venit aici, am găsit o altă cultură, alți oameni până ne acomodăm. Ne lipsește ceva din familie, ceva din ce am văzut acasă. Multora ne lipsește și viața culturală care am avut, sau viața spirituală care am avut în România. Aici avem, în comunitatea noastră din Italia, avem foarte bine dezvoltată biserica, avem aproape în fiecare localitate mare, avem o biserică, avem dezvoltate rețele de magazine. Ăștia deocamdată sunt pilonii comunității. Dar cred că e nevoie de mai mult. Să insistăm un pic. Toate au un rol